Bine ați venit! Acesta este încă un episod din Pedalare în Pădurea Verde. Data trecută am intrat printre tufe pe această cărare, iar astăzi ne vom duce un pic mai în față, acolo unde se vede lumina la capăt, unde există a doua intersecție pe care puteți să o luați la stânga spre baraj. Prima este în spatele noastră și vom face și acel traseu, dar în altă zi. Traseul de astăzi este unul destul de simplu, însă are o parte foarte, foarte faină, unde trebuie să intri între copaci, nu există tufe, dar nici cărarea nu prea se vede. Hai să vedem!
Am terminat și traseul ăsta. Am ieșit pe drumul pavat, acolo unde face une stânga-dreapta și o ia spre baraj. Nu este o cărare care străbate chiar toată pădurea, dar este una foarte faină, în special această zonă unde fac și acest review final, unde ne băgăm între copaci și este totul diferit. Nu doar o pistă pe care să te duci. Și la ce să facem azi review? Mă gândeam că la mănuși. Sunt niște lucruri foarte utile. În primul rând, au niște părnițe în zonele astea superioare, laterale și la baza degetului mare. Dacă sunteți începători cu bicicleta, probabil v-ați dat seama că, mai ales dacă mergeți pe un teren accidentat, cumva stați încordat și strângeți foarte tare din ghidon. Vă dați seama dacă strângeți prea mare că atunci când vă opriți, degetele parcă vă rămân blocate, ca și la niște mânuțe de dinozaur. Acest lucru, mai ales la început, chiar și la o plimbare de jumătate de ore, poate să ducă la beșici pe palmă, în cel mai rău caz, și la bătături, în cel mai fericit caz. Folosind niște mănuși, vă puteți proteja de această problemă, chiar și făcând curse de 2, 3, 4 ore, pentru că vă oferă suficient confort, încă da, probabil o să fie mici bătături acolo și pielea se va întări cu timpul, dar în niciun caz nu va crea un disconfort. Mersi pentru atenție și că ați fost alături, nu uitați să dați subscribe și like dacă v-a plăcut. Ne vedem săptămâna viitoare. Ciao!